Vrei să afli cum arată o zi de tratament pentru cancer și ce te poate ajuta să treci mai ușor prin această experiență? Din propria mea luptă, vă ofer sfaturi practice despre ce să aduceți cu voi, la ce să vă așteptați și cum să găsiți confort în momentele grele. Haideți să facem împreună această călătorie mai ușoară. Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să împărtășesc cu voi un moment extrem de special și personal din călătoria mea. Iată că se apropie ultima mea ședință de chimioterapie, iar acest episod are o încărcătură emoțională specială pentru mine. Am trecut prin multe, iar fiecare zi de tratament a venit cu propriile ei provocări, lecții și momente în care mi-am descoperit resurse pe care nici nu știam că le am. Tocmai de aceea vreau să vă ofer o imagine sinceră și clară despre ce înseamnă o zi de tratament, ce ar trebui să aduceți cu voi pentru mai mult confort și liniște, dar și la ce să vă așteptați. Sper că experiența mea să vă ajute să vă simțiți mai pregătiți și mai puțin singuri în această luptă. Ca și până acum, dacă simțiți că acest canal aduce plus valoare vouă sau cuiva apropiat, vin cu rugămintea de a vă arăta sprijinul, abonându-vă și partajând conținutul cu persoane pe care le-ar putea ajuta. Acestea fiind spuse, haideți așadar să începem. Capitolul 1. Înainte de ziua tratamentului. Pregătirea psihică și fizică. Înainte de fiecare ședință de chimioterapie, există o etapă esențială, pregătirea mentală și fizică. Ce am învățat că funcționează de fiecare dată? 1. Odihnește-te suficient cu o zi înainte. Somnul este cel mai bun aliat al organismului tău. Un corp odihnit face față mai bine oboselii și simptomelor tratamentului. 2. Hidratarea este esențială. Cu o zi înainte și în ziua tratamentului, asigură-te că bei suficientă apă. Acest lucru ajută corpul să proceseze mai ușor medicamentele. 3. Mergi și fă-ți analizele recomandate. Înainte de fiecare doză de chimioterapie, medicul oncolog îți recomandă să faci o serie de analize pentru a putea evalua în ce mod este impactat întreg organismul tău de către tratament. Uneori, valorile sângelui, ficatului sau rinichiului pot ieși în afara intervalului, iar în funcție de abatere, medicul va decide dacă poți suporta doza de citostatice sau dacă o amâni un timp pentru ca organismul să-și mai revină și să nu cedeze sub acțiunea uneori toxică a medicamentelor anticancer. Dacă analizele au ieșit bine și mergi la tratament, mănâncă ceva ușor și nutritiv înainte de a pleca la clinică. Nu te duce cu stomacul gol, dar e bine să eviți alimentele grele sau prăjite. O banană, un iaurt, puțină pâine prăjită sunt opțiuni bune. Uneori, ședința de chimioterapie îți poate ocupa întreaga zi, de la analize, așteptarea la doctor, consultul propriu-zis, fixarea branulei, pregătirea prealabilă și durata administrării perfuziei, se întâmplă să începi de dimineața la prima oră și să termini după amiaza târziu. Și să faci față unei astfel de zile cu stomacul gol nu este deloc recomandat. 5. Pregătește-ți geanta pentru tratament. Voi detalia imediat ce am luat eu mereu cu mine și ce mi-a adus confort. Nu în ultimul rând, mentalul face toată diferența. Spune-ți ție însăți: am puterea să trec prin asta. Fiecare zi mă aduce mai aproape de vindecare. Capitolul 2. Ce să aduci cu tine la tratament? Lista completă pentru o zi cât mai confortabilă cu putință. Din experiența mea, o geantă bine pregătită face toată diferența. Timpul petrecut în sala de tratament poate părea lung, iar micile detalii îți pot aduce liniște. Iată lista mea de esențiale. 1. Hidratare și gustări ușoare. O sticlă de apă sau ceai călduți, gustări precum biscuiții sărați, nuci, fructe proaspete sau uscate. Recomandarea mea: evită dulciurile, deoarece pot provoca greață. 2. Haine confortabile. Alege haine legere, moi, care să nu te strângă. Îți recomand un hanorac sau o păturică, pentru că uneori în sala de tratament poate fi răcoare. Șosete și o eșarfă în cazul în care simți nevoie să te învelești. 3. Activități pentru a trece timpul mai ușor. O carte, un e-book sau o revistă. Căști și telefon, tabletă pentru a asculta muzică, podcasturi sau a urmări un serial. Un jurnal în care să scrii gânduri, emoții sau lucruri pentru care ești recunoscător, dacă mâna dominantă este liberă, fără branulă. 4. Produse de igienă personală. Șervețele umede și uscate, un balsam de buze, o cremă de mâini hidratantă, eventual un deodorant în cazul în care te bucuri, cu ghilimelele de rigoare, de efecte secundare precum bufeurile și trebuie să te împrospătezi. 5. Un mic obiect care îți aduce liniște. O fotografie dragă, un talisman sau orice lucru mic care te ajută ca o ancoră emoțională. 6. Prosoape mici pe care le poți umezi. În funcție de tratamentul aplicat, este posibil ca imediat după administrare să resimți efecte secundare precum stare de greață și valori de căldură. Pe mine m-a ajutat să am prosoape umede și reci, pe care să le aplic pe frunte și pe zona stomacului, pentru a mai ușura din simptome. 7. Pahar și linguriță de unică folosință.
Tot în funcție de tipul de citostatice, este posibil ca starea de rău să te împiedice inclusiv să bei apă. Dacă te forțezi să bei cantități mari de lichid, ceea ce am stabilit deja că este recomandat, e posibil ca organismul tău să se revolte. De aceea, pentru a reuși să te hidratezi, măcar un pic, o soluție e să bei apă cu lingurița. Gurițele mici și dese sunt mai ușor de tolerat decât înghițiturile mari. 8. Un pliculeț de zahăr. Știu că am discutat în episoadele anterioare despre faptul că zahărul nu este recomandat. Însă, ca efect secundar al tratamentului, este posibil să nu poți mânca o perioadă de timp după doză. Perioadă ce poate varia de la câteva ore până la 1-2 zile. De aceea, pentru a evita o scădere a glicemiei, care se poate lăsa cu convulsii, și da, spun acest lucru din experiență, deoarece am trecut prin așa ceva, dacă simți că se apropie o stare de rău serioasă, poți disolva sub limbă pliculețul de zahăr pentru a evita înrăutățirea stării. 9. Mănuși și șosete cu gheață sau, în lipsa lor, rezerve de gheață. După cum vă povesteam în episodul cu efectele secundare, unele citostatice, precum paclitaxel, pot provoca leziuni ale nervilor periferici sau neuropatii. Pentru a minimiza această posibilitate, recomandarea este de a purta în timpul administrării perfuziei șosete și mănuși speciale cu gheață. Totuși, în cazul în care spitalul, clinica, nu le are și nu le găsiți să le cumpărați, puteți folosi alternative, precum rezervele clasice de gheață sau variante mai moderne, precum acești săculeți. 10. Cartea de identitate și cardul de sănătate. Cel puțin la clinica la care merg eu, procedura este ca, înainte de conectarea perfuziei, să prezinți buletinul pentru ca asistenta să se asigure că ți se administrează tratamentul corect. Pe perfuzie apare numele și CNP-ul pacientului, precum și numele medicamentului și doza aferentă. Fiecare pacient este diferit. Dacă lista aceasta a funcționat pentru mine de fiecare dată, testează și vezi ce îți aduce ție liniște. Capitolul 3. La ce să te aștepți în ziua tratamentului? Știu că fiecare zi de tratament vine cu emoții, întrebări și poate chiar teamă. Însă dacă știi la ce să te aștepți, întregul proces devine puțin mai ușor. 1. Pregătirea înainte de perfuzie. Vei fi cântărit și ți se va măsura tensiunea. E o rutină standard. Asistenta va monta branula sau, dacă ai cameră implantabilă, va pregăti direct perfuziile. 2. Începerea tratamentului. Prima perfuzie poate fi o soluție salină de spălare a venelor sau medicamente antigreață care să-ți pregătească corpul pentru chimioterapie. Încearcă să stai relaxat și să respiri adânc. Muzica sau lectura te poate ajuta să te liniștești. 3. Senzațiile în timpul perfuziei. Este posibil să simți frig în mână sau oboseală, e normal. Unele medicamente pot da o ușoară stare de amețeală sau greață. Unele medicamente pot provoca o reacție alergică în primele minute de la administrare, manifestată prin apăsare în piept, senzație de căldură, amețeală, roșeață. De regulă, o asistentă va sta lângă tine pregătită să intervină rapid în cazul în care este necesar. Comunică orice senzație în la locul ei personalului medical. 4. După tratament. Nu te grăbi să pleci imediat. Stai câteva minute să te asiguri că te simți bine. Bea apă și mănâncă ceva ușor, chiar dacă nu ai poftă. Odihnește-te și ia încet restul zilei. Corpul tău muncește mult să proceseze tratamentul. Dacă trebuie să te întorci ca mine în localitatea de domiciliu cu mașina, este esențial să nu fii tu, cea care conduce. Să-ți întinzi scaunul, să fii cât mai liniștit în drumul spre casă. Capitolul 4. Sfaturi pentru recuperare după tratament. După fiecare ședință, recuperarea este la fel de importantă ca tratamentul în sine. Iată câteva sfaturi care m-au ajutat. Hidratează-te constant. Apa este esențială pentru eliminarea toxinelor. Odihnește-te. Somnul este doctorul tău invizibil. Permite-ți să te odihnești fără vinovăție. Dacă simți că obosești la cea mai mică activitate fizică, să știi că e normal. Oprește-te din orice faci și întinde-te. Învață să-ți asculți corpul. În înțelepciunea lui îți spune exact ce ai nevoie să faci. Mănâncă mese mici și dese. Alege alimente ușoare, precum supe, orez, banane sau cartofi fierți. Fii blând cu tine. Corpul tău are nevoie de timp să se vindece. Fiecare zi e un pas înainte. Păstrează un jurnal al simptomelor. Notează ce ai simțit în ziua tratamentului și în zilele următoare. Te va ajuta să observi tipare, să comunici mai ușor cu medicul. În concluzie, drumul tratamentului nu este ușor, dar este unul pe care îl parcurgem cu speranță și încredere. În curând voi încheia acest capitol din viața mea, iar prin acest episod am vrut să vă arăt că, indiferent cât de dificilă pare o zi de tratament, există mereu mici lucruri pe care putem face pentru a ne aduce confort și liniște. Sper din suflet ca sfaturile mele să vă fie de folos. Dacă treceți și voi prin acest proces sau cunoașteți pe cineva care are nevoie de aceste informații, distribuiți acest video și lăsați-mi un comentariu despre experiențele voastre. Până data viitoare, aveți grijă de voi și nu uitați, curajul și răbdarea sunt cei mai buni prieteni ai noștri în această călătorie. Vă mulțumesc că sunteți aici, că îmi sunteți alături și că împreună putem să transformăm fiecare zi într-un pas spre vindecare. Până data viitoare, zile liniștite tuturor și să nu uităm, enjoy!